Hai, guzgane. O, și eu din urmă mă pistoiesc cam așa. Давай, становись, а? О! Ești, ne întrebă tare pornografia asta. Și te râzi, eu, твою mare. Cu ochelari. Hai de mână. Dă-i pași. Ia că așa am trecut, blade. Așa. Ia uite la mine și faci, ca jespea, ca râma se întinde. Așa, las că eu să vă arăt din ce raion sunteți. Ochelari, da. Am mai dat și fața la tine, că mă urât că stai lumea. Ar veni cu... Mergi așa. Of! Asta n-aveți de muzică. Bătaie de jos. Capul! Trebuie și om să-mi dă. Cred că să mă duc să-ți întrebă și 10 lei. Să mergi în genunchi fără șleom? Oi, Doamne. Hai să facem pauze. Uite-l cum